Am revenit, dragi telespectatori, cu doi tineri de succes, așa cum v-am promis. Este vorba de tineri care au reușit să își depășească oarecum limitele, poate chiar și condiția socială, dar prin muncă au reușit. Îi avem alături de noi pe Georgiana Sandu și pe Marius Constantin. Georgiana este scriitoare, iar Marius este skater. O să începem cu Georgiana. Haideți să facem o mică ramă a poveștii tale. Spune-ne, te rog, un pic despre subiectul cărții. Subiectul cărții este total diferit de viața mea, ca să încep direct cu asta, pentru că foarte mulți mă întreabă, scrii ceva legat de viața ta, te-a inspirat din viața ta? Nu. Nu am absolut nicio legătură cu subiectul cărții. Scriu despre o adolescentă, ficțiune pentru adolescenți, care trece printr-un impas, printr-o situație foarte dificilă, când părinții ei se despart, și de aici începe șirul unor întâmplări foarte neplăcute, adică începe să se drogheze, cade capcană vicilor, practic. Și de aici începe toată povestea. Când te-ai apucat să scrii această carte? Am început să scriu pe la 16 ani, chiar mai înainte puțin, dar am început cu alte subiecte. Dar nu le-am dezvoltat, apoi am început cu Dangerous Love și m-a crescut destul de repede, m-a surprins, nu mă așteptam să ajung aici. Când ai făcut public primul articol? Primul capitol? Oficial, da. Primul capitol, da. Da. Păi pe 13 aprilie 2013, cred, sau 15 aprilie, nu mai sunt sigură, și nu mă așteptam, cred că era pe la 2 noaptea. Când am scris, am zis să public, să nu public, sigur nu prinde, sigur încep să scriu și apoi o să schimb și o să încep altă carte, că aveam cu chestia asta, să scriu și apoi să încep alta și nu mă așteptam să prindă, deci chiar nu, dar m-a prins chiar din prima. Mi-aduc aminte că erau vreo 600 de vizualizări la prefață și în perioada aceea când site-ul pe platforma în România nu era foarte accesată, să ai 600 de vizualizări la o prefață era ceva chiar foarte wow. Știu că ai milioane bune de cititori pe Wattpad, dacă nu mă înșel. Care a fost, nu știu, reacția ta după primul milion de cititori? Închipuiesc că a fost și prima carte care a atins primul milion în România pe platforma. Celelalte în străinătate aveau 10 de milioane, dar în România a fost prima și nu știu, eram și uimită și, într-un fel, începusem să mă obișnuiesc cu ideea că prinde foarte bine și crește. Dar, de multe ori, trăiam așa ca și cum aș fi lângă toată povestea și nu venea să cred că eu scriu asta, adică asta e cartea mea și e atât de populară. Acum, în momentul de față, cam ce număr de cititori are cartea? Primul volum din serie, Obsesie, are peste 5 milioane, a trecut de 5 milioane, și al doilea volum la care am început să lucrez a ajuns aproape la 2 milioane. În vara anului trecut știu că s-a organizat un meeting ca recunoaștere a meritelor tale. Da, în Slatina. În Slatina, da, chiar în Slatina. Câte persoane au participat și doar din Slatina sau au venit și din alte părți? Au fost cam 13 fete și, sincer să fiu, mă așteptam să nu apară nimeni. Pentru că în Slatina, e în Slatina. Dacă mă duceam în București, atunci mă așteptam să vină mult mai mult, sau într-un oraș cu... Nu, în Slatina nu, chiar nu mă așteptam. Credeam că o să vină 2-3 fete de aici, din oraș. Dar au venit și din București, și din Pitești, și din Timișoara, cred că au fost o fată. Au fost oricum. A fost pentru mine prima întâlnire cu fanii oficială. Succesul tău, am văzut că a fost recunoscut și din câte am aflat a fost tradusă cartea ta în 3 limbi străine, nu? Da, nu e neapărat o traducere oficială, sunt tot fani. De exemplu, o fată care stă în Italia și o traduce în italiană pentru italieni, în engleză, în spaniolă. S-a încercat și o versiune în franceză, dar nu știu dacă s-a continuat. Dar e tradusă foarte puțin, adică în jur de 3-4 capitole maxim și nu prea a apucat să prindă. Ca să prindă o carte trebuie totuși să aibă în jur de 10 capitole, ca să prindă masivitate în cititori. Tu, acum, în momentul de față, ești absolventă a Colegiului Economic Petre Aurelian. Da.
Cum reușeai să te împarți între învățat și pasiunea de a scrie? Aici e o interesantă poveste. Aveam să zic așa, un obicei foarte prost să scriu numai noaptea. Și ajungeam acasă, mai ales în ultimul an, făceam studii după amiază, ajungeam acasă, învățam până seara, zice așa, 9-10 și apoi mă puneam la calculator și cred că mă prindea 3-4 dimineața scriind. Și apoi la 6 du-te la liceu și tot timpul eram cu ochii umflați și se uitau profesorii la mine, ce ai făcut tu azi noapte? Păi știți, am scris. Serios, ai scris? Cum au privit profesorii pasiunea ta? Ascundeam asta, la început cel puțin am ascuns de ei. Nu venea să spun că sunt scriitoare, mai ales eu urmând contabilitatea și matematica și m-ar fi întrebat atunci de ce nu te-ai dus la filologie, de ce n-ai urmat. Asta a venit așa ca o pasiune pe lângă, învățat pe lângă tot și o colegă de-a mea un pic mai zvăpăiat așa, m-a dat de gol la un moment la profesoare de contabilitate și a spus că e scriitoare și de atunci au aflat toți. În ora următoare deja toți profesorii și diriginta mea mie, de ce nu mi-ai spus că tu scrii? Cum este viața ta acum? În sensul că faima ți-a schimbat cumva modul de viață sau în general viața? Sincer nu mi-a schimbat, cel puțin personalitatea nu mi s-a schimbat în niciun fel. Mulți îmi spun că, da, devii faimos și îți iei anumite... Nu sunt faimoasă, în primul rând. Faptul că sunt o scriitoare și am un număr mare de cititori, asta înseamnă că sunt faimoasă. Faima vine cu totul altceva și am mai multă încredere în mine. Cel puțin știu ce vreau să fac în viață, știu la ce mă pricep și cred că asta e singurul lucru care s-a schimbat la mine, încrederea în sine. Cum te văd prietenii tăi, oamenii, acum, după acest succes? Mai ales prietenii pe care nu i-am mai văzut de mult, toți se uită la mine așa, suspect și întreabă, dar de când ai început să scrii? Dar eu nu știam că tu scrii. Ca un mesaj așa de final, cum crezi că tinerii pot să răzbată? Cum pot ei să schimbe ceva în societate? Să nu renunțe și să fie sigur că nimic nu iese din prima. Adică dacă îți propui ceva și dai greș odată, mai dai greș încă o dată, mai dai greș încă o dată, o să dai greș de 10 de ori. Deci, cel puțin eu încerc să-mi public cartea de vreo 2 ani de zile și nu m-am izbit niciodată de refuzuri directe, dar de refuzuri elegante. Și asta e tot o respingere până la urmă. Deci să nu renunțe. Asta e tot.